Vă salut! Cred că ați observat fiecare dintre dumneavoastră cum sensurile cuvintelor au devenit cu totul altele decât cele pe care le știam. De exemplu, a fi progresist acum înseamnă să te uiți la Digi24 și să crești tot ce auzi acolo, sau Antena Tristă, care ținea cu PSD-ul acum vreo câțiva ani și acum a devenit ultra neoliberalistă. Sau a fi suveranist înseamnă a fi putinist, după noile sensuri care se încearcă să dea acestor termeni. Haideți să urmărim niște imagini ca să vă dați seama de unde vine o astfel de apucătură. Ia uitați-vă. Da, să ne uităm la imaginea asta, care e un afiș din 1941, propaganda anti-japoneză și pro-război a Statelor Unite ale Americii. Dacă să o explicăm, trebuie să ne întoarcem puțin la câteva imagini pe care eu le-am pus în documentarele mele Sadismul în politica internațională și Cea mai mare crimă din istorie. Și atunci, în perioada aia, s-a făcut niște campanii foarte ample privind mobilizarea așa întregii societăți americane pentru a se implica în război, după ce, înainte de atacul de la Pearl Harbor, opinia publică fusese net împotriva intrării Statelor Unite în război. Afișele astea au venit după atacul la Pearl Harbor, o propagandă din asta uriașă și între ele există cumva trei microcampanii, să le zicem așa, trei tipuri de imagini așa. Una este Keep on Firing, care înseamnă ajută-i să tragă în continuare. Alta este Back Up Our Battle Skies, care înseamnă susține războiul nostru aerian. Și a treia, Beat Your Promise. Sunt și altele. Beat Your Promise, care înseamnă fă mai mult decât poți, fă mai mult decât ai promis. Și să ne uităm așa, iată aici la Keep on Firing. Sub sloganul ăsta sunt o sumedenie de imagini, vă puteți uita pe internet să le vedeți. Am ales și eu pentru documentarele mele câteva care mi s-au părut mai sugestive. Iată aici o similitudine, o simetrie, să zicem, între o mână care ține o armă și o altă mână care ține cheia, adică la modul că pentru a funcționa arma are nevoie de o cheie, de un muncitor. Tu care ești acasă ești și tu totul luptător, asta vrea să zic afișul ăsta, deci cumva luptă și tu așa de tare. Și ca să înțelegem și sensul războiului în general, iată aici o imagine destul de similară cu prima. Zicea Iisus, in the service they're deserters, adică ei sunt dezertorii în serviciu, care poate să fie serviciu de la muncă sau serviciu militar cumva, adică sună ceasul și uite omul nostru muncitor încă doarme. Și asta e ideea, nu dormi, asta e esența capitalismului. Socialismul nu te lasă să te scoli din pat, stai acolo linivește, capitalismul nu te lasă să dormi. Două sisteme la fel de abuzive cumva sunt foarte bine reprezentate de imaginea asta, cu muncitorul care se vede că a și băut cumva seara, că i-a rămas cumva aici alcoolul, deci l-a știu bine să pună acolo și alcoolul, că tocmai ieșiseră din prohibiție. Americanii n-aveau voie să folosească alcool pe timpul ăla și aici, iată, muncitorul care nu se trezește. Și un fel de cireașă de pe tort, iată aici, muncitorii încolonați, parcă și vedem defilările alea, să vă uitați pe internet să vedeți defilările din tipul socialismului cu muncitorii bătau pas de defilare așa, alții aici, direct în inima capitalismului occidental, muncitorii cu bat tip pas de defilare așa, dar în spiritul capitalismului de data asta, ca să îi bată, că am făcut-o înainte, 1941, 1941, we did it then, we will do it again. Și aici mai sus se vede 1990, adică 1919, în primul război mondial. Și acum în al doilea război mondial, hai că din nou învingem. Tot așa, cu spiritul ăsta așa din constructivismul lui Tatlin, constructivismul sovietic, ăla avea așa tipul ăsta de bătaie de defilare a muncitorului, de parcă și simți așa. Cumva totul pleacă de la futurismul italian, că ei erau așa cu puterea asta a poporului care vine și distruge totul așa, alte popoare așa, într-un mod neo-imperialist așa.
L-au luat rușii și ia uite aici americanii nu se lasă și ei mai pe jos, că na, ei trebuie să fie miezul din dodașcă. Și ca să ne întoarcem la acuzațiile noastre de putinism, iată aici ce zice. Zice așa, tu i-ai tăiat mâna dreaptă când nu muncești. Deci tu ești ăla care ai făcut ca soldatul care s-a înrolat în armata americană să-și piardă brațele, că n-ai muncit destul, deci tu ești de vină. Nu-i de vină altcineva care a instigat acest război, ca să nu mai prelungesc atât de mult video-ul, ci tu. La fel ca și somnorosul anterior. Ei, și acum putem înțelege cum e cu treaba asta, când tu te declari neutru cu războiul din Ucraina, nu vrei să te implici și neoliberalismul te etichetează drept putinist. Da, tu zici că ești neutru, da? Ești suveranist? Nu, suveranist înseamnă putinist. Păi dați seama în ce mod pur și simplu aceste noțiuni au fost întortocheate și întoarse în așa fel încât au rezonanță la un anumit segment de populație și ce mit al peșterii li se creează în jurul minții lor pur și simplu ca să îi se dea un sens absolut diferit decât cel pe care îl știm noi. Deci ca să ne dăm seama cine e în spatele acestor mistificări lingvistice. O zi faină!